Salutare, oameni buni, ce mai faceți? Vreau să fac un update la bateria asta cu 48 de celule. Așa, v-am arătat înainte placa asta care vine la capătul bateriei și care are două regulatoare, ăsta de 5 volts, ăsta 3,3 volts, să putem alimenta ESP32. La asta folosim un 7805, la asta folosim un LM317 și v-am explicat în alt video cum e treaba cu ele. Între timp am mai pus aici o siguranță de 20 de amperi. Acolo am luat doi papuși din ăștia auto și i-am tăiat coada jos, i-am construit acolo pe două fire de cupru și uite că pot să pun acolo siguranța și să o scot afară când e nevoie. În asemenea menține un foarte low profile, deci foarte jos. Acum vedeți firele astea 1, 2, 3 și 4 care sunt ieșirile de la bateria 3S 0, 4, 8 și 12 fără decimale, să zic așa. Nu le-am costurit încă pentru că s-ar putea să mai am de lucru la placa asta și de-aia n-am costurit. Când o să consider că tot e ok, va fi cositorită. Hai să mai arăt ceva aici. Așa. Acum, domnilor, ca să văd ce se întâmplă aici la bateria asta, pentru că are mai multe module atașate de ea, adică va avea, folosesc aici un circuit cu un ESP32 V-Room în partea stângă și cu un ecran TFT de 1,8 inch în partea dreaptă cu o rezoluție de 128 pe 160 și pe el am putut acolo să înghesuiesc 10 rânduri de text în care el o să-mi arate diferite chestiuni, o să vedem imediat pe Zoom. Acum ne mutăm la cealaltă cameră și o să vă arăt exact cum am făcut corecțiunile. Ok, domnul, hai să ne uităm mai îndeaproape la circuitul ăsta frumos. Prima dată în partea stângă, cum v-am spus, avem un ESP32, versiunea V-Room, iar în partea dreaptă avem ecranul ăsta de 1,8 inch, pe care am băgat 10 rânduri de text. Aici vreau să vă spun că puteam să fac tot fel de chenare, dreptunghiuri, linii, etc. Dar am preferat să las așa. Înțelegi că e foarte curat și foarte vizibil. Folosesc numai 3 culori, folosesc pentru etichetă, deci ce se întâmplă cu albastru deschis, folosesc galbenul pentru valori și folosesc movul pentru a arăta că e vorba de tensiune, amperaj, time sau putere. Acum, în primul rând aici avem tensiunea bateriei și curentul la care se încarcă sau descarcă. Al doilea avem regulatorul tensiune, temperatura, ăsta pornește și ventilatorul. Avem pe urmă temperatura bateriei, sper să nu fie o problemă. Avem pe urmă 1, 2, 3 USB-uri, așa, la care vedem tensiunea și curentul de încărcare. Avem pe urmă puterea totală pe care o dă bateria sau o consumă la încărcare. Avem portul special pentru drona mea DJI Avata, care are tensiune mai mare. Aici așa, tensiunea și amperajul. Și avem pe urmă tensiunile de la bateria 3S pentru 4,2 și 7,8 volts. Aia altă 2,6 aici sus. Iar în jos o să avem un real-time clock care să ne arată ora zilei sau de cât timp stă jucăria asta pornită. Hai să ne uităm acum direct la librărie să vedem despre ce e vorba. Ok, suntem acum la mine pe computer în folderul downloads și aici am un folder numit baterie 88 cel. Aici am pus toate chestiunile ce am nevoie pentru proiectul ăsta. Aici, după cum vedeți, am mai multe files, mai multe sketch-uri care le-am făcut și la toate le dau nume diferit cu data, etc.
Pentru că dacă ai făcut o greșeală, pierzi toată treaba. Deci după ce ai modificat ceva sau înainte să modifici ceva, fii sigur că salvezi. Noi acum ieșim afară și mergem în Documents. Pentru că noi vrem să mergem la librărie. Mergem aici la librărie. Ok? Noi aici mergem în jos până o să dăm de TFT ESPI, care o să fie aici undeva. Așa, avem chiar aici jos, mergem puțin, chiar mai jos ca să o vedem, chiar aici. Ăsta e librăria noastră. Dacă tu o ai deja aici instalată, te rog frumos să o ștergi, că s-ar putea să nu fie de la Bodmer, că toate arată la fel așa și o să ai probleme. Hai să spunem că ai instalat-o și e de la Bodmer. O deschizi și acum te duci înapoi în jos până găsești aici User Setup Select. Click cu stânga, cu dreapta și te duci Open with Notepad. Acum am ajuns înăuntru în setarea asta care e foarte importantă. Hai să dăm puțin zoom mai mic ca să vedem ce se întâmplă. Și primul lucru ce trebuie să modifici, așa, e chiar aici, linia asta. Linia asta, să zoomim mai bine, linia asta în mod normal este activată. Ce înseamnă asta? Nu are alea două linii acolo și o să arate așa. Tu nu o vrei așa pentru că ăsta e default, nu e bine. Tu îi pui două linii în față, așa. Și acum, în cazul nostru, trebuie să mergem la, vedeți aici arată setup numărul 1, 2, 3, 4, ca să fie mai ușor. Mergem în jos, eu am ales setup numărul 47, uite, ăsta e setup-ul 47 și după cum vedeți aici în capăt, chiar la început, am dat afară alea două linii, că și ăsta avea ca celelalte două linii. Nu are voie să fie decât unul singur activat. Pentru acum, dacă nu are două linii acolo, este activat, numai unul singur. Deci acum ține în minte, e setup-ul numărul 47. Ce facem acum? Selectăm File și Save. Eu am salvat-o deja. Save. Acum ieșim afară de aici, ne aducem aminte că e numărul 47. Don't save. Și mergem în sus. Așa, mergem în sus și vedem aici un folder numit User Setup. Click pe el. Noi mergem aici și căutăm setarea numărul 47. Așa, e aici unde e? Uite chiar aici, vezi? Setarea numărul 47. Dăm click pe el și cu stânga, cu dreapta și zicem deschidem cu Notepad. Ok, acum suntem aici. Acum ce e foarte important, după cum vedeți aici sus, hai să vedem aici sus, vedeți? Aici sus, el era pentru ecran de 128 pe 128. Noi acum trebuie să-i scriem valorile noastre. Vedeți, era pentru altfel de ecran. Deci aici unde scrie valorile ecranului, am ținut 128 pe X pe orizontală și am pus aici 160 pe verticală, pe Y. Deci modifici asta. Apoi merem în jos la ceva foarte important, la setările generic pentru ESP32. Mai puțin să mut camera. Chiar aici. No, după cum vedeți, avem așa, MISO. Am tăiat afară, pinul 19 l-am tăiat afară. Noi folosim Define MOSI, e 23, SLK 18, Chip Select l-am blocat. După aceea aveam DC-ul la 2 și RST, deci resetul la 4. Deci astea sunt cele 4 pin care sunt importante. 23, 18, 4 și 2. V-am arătat acolo pe hârtie exact cum să setează astea, dar hai să vă mai arăt încă o dată. Deci, după cum vedem aici, încă o dată, ca să fie foarte clar, facem zoom puțin mai mic, asta e o cameră cu zoom foarte mare. După cum vedem, SCL-ul
pinul 18, SDA, pinul 23, resetul la pinul numărul 4 și DC la pinul numărul 2. CS nu-l folosim, BL e opțional dacă vrei ecranul mai luminos. Deci ăsta e, dacă vrei să folosești orice ecran TFT fără touch la un ESP32, pentru că ăla cu touch mai are încă vreo 4 fire. Acum, după cum v-am zis și vă reamintesc, să folosiți neapărat librăria asta, TFTE SPI de la Bodmer, pentru că ăsta e cel mai tare pe TFT și când ai pus cu el merge 100%, fără nicio problemă. Nu mai trebuie să mai tot te gândești ce și cum. L-ai conectat așa cum ți-am arătat aici, merge din prima, merge 100%. Ok, după ce ai notat ce scrie aici în setup-ul ăsta și îți conectezi ecranul exact așa, deci 23, 18, 2 și 4, garantat să meargă din prima. Deci tu nu mai ai niciun fel de problemă. Ai gătat cu ăsta, te duci din nou. Trebuie să save neapărat. File, save. Eu am salvat deja. Dar tu save din nou aici și ești bridge. Și din momentul ăla totul e cum trebuie. Ok, domnilor, cam atâta pentru astăzi. Mulțumim tare mult că v-ați uitat și sper că v-a plăcut prezentarea asta. Ne vedem la următorul video.